Hei bună frăților, astăzi jucăm Stumble Guys și am început fiindcă deja văd că cam lumea ajunge. Bun, deci Stumble Guys este un joc care l-am mai avut. Deci să știți că mă cheamă, dacă mă vreți pe Stumble Guys, scrieți Mia Mary 100 sau 31 Sara și eu vă accept. Numai scrieți în comentarii cum vă cheamă ca să pot să vă dau accept. Și oricând doriți, puteți să vă jucați cu mine sau puteți să-mi faceți orice doriți. Că sper că vă place cum postez și scrieți în comentarii dacă vreți să facem și partea a doua. Deci următorul va fi cu Mary tot pe Stumble Guys. Și să știți că cheamă Mary Bobby, atâta. Și mă are și pe mine la Friends. Tocmai acum ne-am dat accept. Când am început această rundă, că am mai avut Stumble Guys, numai că l-am dezinstalat și cred că o să pierd, că am stat prea mult la vorbă, floricelelor. Ok, live. Floricelor, am revenit la o nouă rundă și vedem unde o să merge. Bah! Și Mary acum cred că editează. Bun. Această rundă a jucat-o și Mary. Bun, deci nu pot să cred. Ui, I'm happy. G. Hi. Așa, bine. Bine. Mamă, deci nu-mi plac bolovanii ăștia. Adică zăpada asta, nu-mi place că vine. Și apropo, dacă tot este vorba de zăpadă, scrieți în comentarii în ce an sunteți, ziua și anul. Deci eu sunt în 18 mai, în 2019, nu în 2019, sunt pe 18, mai bine scris doar data și an și luna. Deci eu sunt pe 18 mai, floricelelor. Și nu uitați să fim cât mai mulți, adică îmi doresc să fim 100, după cum v-am spus mereu. Și vă rog eu să vă abonați, că poate doriți să facem un live. Și dacă vom face un live, sper să intrați mereu la live-ul meu și sper să vă placă. Bun, deci round over, adică eu am câștigat. Sara, 31 Sara. Ăsta este numele meu real, Sara. Da, nu este Mia. Mia este dintr-un film cumva. Dacă vă uitați pe canalul Mi și am 7 abonați, n-am postat nimica, fiindcă nu prea am avut timp. Este contul meu, de fapt este primul meu cont, numai că mi-am făcut acest cont secundar. Adică ăsta este contul meu secundar în care filmez eu acum. Cont secundar înseamnă cont de al doilea. Bun. Fraților, alegem aici asta în care mie nu prea îmi place. Deci, fraților, eu știu ceva. Deci să așteptăm. Așteptați și vedem. Ce să zicem? Aveți curaj? Am curaj. Ui! Mă duc pe asta. Super. Nu, floricelelor. Da, mai bine facem după instinctul nostru, floricelelor. Ok. Deci ajung finish. Asta este preferata mea. Am spus la început, dar am fost uitat de când nu m-am mai jucat. Da, să urmăresc o fată.
Am spus fată, n-am spus băiat. Așa. Ok. Așa, fata a câștigat. Yes. And over.